Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod din Multiplex și Amaze. Now Amaze. Cum adică? Da, pe asta era ceva. Yes. Că aici nu mai este. Și aici mizul ăsta mă cam face să-mi pierd mințile. Mizul ăsta, uitați. Sper că am câștigat. Uite un minecart, îl punem aici. Haide, press the button. What the? Oh my fucking! Going down? Cred că n-am luat-o pe care trebuie. Oh my fucking! Shit! Fuck! Son of a bitch! Oh! Son of a bitch! Am transport un redstone. Așa. Și acum trebuie să mergem încolo. What the heck? Încolo. Să aruncăm itemele. Emote zero. What the heck? Ce? Oh, ce taie! Da. Asta cred că o să fie Minecraft Multiplex App 2. Da, vă gândiți. Văd, dar se va termina asta. Vreau să se termine. Mai ții mult? Cred că mai ții mult. Oh my fucking... Oh. Ai, băi! Îmi scade mult din viață. Oh, nu. Oh my fucking... No! It's going down. So... ID? Fuck is this shit? Mai avem mult? Că tu încă am scas din viață, Minecraft-ule. Cred că... Nu mai avem mult. Așa, haide. Oh my fucking... Oh! Disgustings! De ce a pus el asta aici? Disgustings! Oh, da. You probably missed these songs, but this is the end of tracks. Very cute, thanks for playing. Pleacă-mă de aici, că uite câtă viață mi-a scăzut. Să-mi piși șatul meu pe tine. Bă, uitați câtă viață mi-a scăzut. Mă, nesimțitul care a făcut mapa. Nu s-a gândit și el cât scade din viață? Cred că a făcut-o pe creativ. Că îi buy all caze, nu știu ce. Dar cum faci eu time set night? Stai. Time set night. Not available. Nu, de fapt nu e good. Uitați-o. 130. Trec. Așa, haide. Uite-mă mai încă. Haide. Dai. Disgusting. Oh my fucking... Oh!
Yes, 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 yes. No, but is pretty cool and shows this thing is everywhere. No, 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 no. No. Oh my fucking. Oh, yes. A câștigat. Oh, yes. Oh. Boy! Boy, dar ce mi-a dat-o? Mi-a dat-o într-un fel. Acum, serios. This is so cute as fucking. One is level. Don't level the mic card. Use right click to level up to top. Oh. Mulțumesc! Parcă era H-E-A-L. Hill, nu merge. Haide. Azi. Dă să... Uite ce... Deci nu funcționează. What the heck? What the heck? De ce trebuie să țin mâna apăsat? Oh, lag. Oh, nu, cred. Oh my fucking... Oh! Jump boost. Well, hello there. Two left in completion. The cave and the right. That blue cable is my. That the blue cable just bounced the. Ce mai fi și asta? A blue cable. Apoi dai lapis lazuli și gata. S-a terminat. Carefree. Haide. Haide, vreau să joc. Cred că nu e bine. Nu. Aici este unul. Game mode. Fuck it. PlayStation bottom cleared. Smoothly. Never. Aici nu știu când trebuie să ajungi. Aici cred că este o iei pe la blue cable-uri și să funcționeze, sper că. Oh, ce fain e. Cred că sunt de game-uri. Și o să-mi curețe inventarul la un moment dat. Așa, haideți să punem butoanele. Unde trebuie? Hai să vedem dacă chiar acolo. Da, nu trebuie. Îl vreau pe unul. Știi vorba că YOLO e o prostie asta. YOLO, cum funcționează sistemul ăsta?
Cred că nu îmi dă de ales. Și îmi vine să sparg tot. Așa. Diltăm și să ne luăm prostia. To the top of Minecraft. Haide. Oh my fucking. De ce ziceam sus? Am terminat cumva mapa sau ce? Map detect. What the heck? Stați un pic. Până când mai merge Minecraft? What the heck? This is so small. Am terminat cumva mapa sau ce? Nu, e imposibil să terminăm. Nu știu muzică. Thanks. Ce? Thanks for playing. Nu cred că are. Cred că am să iei peste ceva. De ce sunt de la loc? Nu, am să iei peste ceva. Sunt sigur. Alea când le mai facem? Ăsta. Asta noi nu le-am făcut. Așa? Nu le-am făcut. What the heck? De ce mi-a dat asta? Minecraft. Cred că știu ce este. N-am luat-o pe calea cea bună. Aha! Noi avem mai multe. Hai să luăm pe calea a doua. Da, calea a doua ne duce jos. Create by... O să le jucăm pe toate. Chiar și dacă s-a terminat cu ăsta. Human plus books and humans. Un chest acolo, dar nu cred că pot ajunge la el. Nu cred. Leather și birch. Ai, băi! Place many blocks. Cred că avem voie să le... Uite! Pe aici sunt bone. Nu prea înțeleg ce cu căcatul ăsta. Dar haide! Uite chestul. Așa. Redstone. Yes! Diamond X.
Diamond pickaxe. Unde putem sparge? Uite aici. Aici cred că trebuie să-mi dau creativ, că nu suport. Diamond. Și aici ce erau? Torch! Și ce e aici? Da, vreau să le văd pe toate. Pumpkin! Oh my fucking... Cred că-l fac pe mine. Haide, sparge-te. Gunpowder? Ce trebuie să facem? Păi, de ce? De ce trebuie gunpowder? Știu. De asta ne-a dat și crafting table. Aici ce-o fi? Yes, lopata. Trebuie să craftăm un TNT. Craft TNTs. Și să-l punem la ușă și să explodeze. Aia trebuie să facem. Că avem 5 gunpowder. Așa. Și ăsta vă întrebați unde îl punem, cred că la bed. Dar shovel dirt. Da, eu nu știu. Eu pun aici. Bă, sper să nu fac nimic. Yes. Ea zice că e cam ridiculous. Ridicul. No! Oh my fucking... Fail, bă. Fail. Așa. Yay! Sunt curăț inventar. Așa. Checkpoint. Da. De fapt, hai să mai încerc o dată. H-E-A-I-S-O-N-I-C. Nu. Sonic. Nu. Create by poate nu știu cât. Sleepy? Have fun. Ce-s cu căcaturile astea? E vreo ceva pe aici? Ceva special, ce nu știu eu? Hai, dă tot încoa. Cu toate amănunturile. Haide. What the heck? Cum stau astea? Rămân și ele. Vezi? Cum plutesc. Oh my fucking, cred că mă des. Oh my. No, le-am pe toate și nu le pot pe mine. No. Oh, se duc. Oh, da. Ce cu
puzzle-ul ăsta. Un puzzle să ce? Ce trebuie să băgăm pe aici să funcționeze? Să se ducă... Aha! Cred că știu. Cred că știu. Bagă un item. Asta. Deci trebuie să vină pe aici, așa. Așa, da, uitați. Am găsit. Ăsta trebuie schimbat. Uitați așa. Ăsta trebuie schimbat. Ăsta trebuie schimbat și am terminat. Haideți. Minecraft with chest. Sper că... Holy fuck. Oh, da, un diamant! Ce tare! Sunt trei dropuri. Minecraft with chest. Așa, hai să mai vedem. Cred că am găsit eu aici. Da, am găsit eu aici. Vreau să îl duc la aia. Mi-a dat un diamant? Oh, da! Nu mi-a dat nimic. Oh, da! Which way now? Which way now? Dar cum sărim în cucul meu? Oh, da! Parcur! Yeah! Yeah! Vedeți? Vedeți fața aia? Yeah! Parcur, îmi place! La parcur sunt cel mai bun. Băi! Nu știu cum de m-am mințit ăsta. Bă! Aici chiar îmi dă damage. Heal to the parkour. Mini quiz. Ce mai căcat e ăsta? Open doors. Aha! Acum știu. Mini quiz. Hurry. Me? Quiz, cred că aici. Nu face nimic. How many redstone torches are in the room parkour? Unu, doi, și m-a dus la ăla cu bedul. Acum, asta chiar nu știu. Asta chiar nu știu. Cu Don't Plank. What the? Good job, Freezer. Dar nu mai țin minte la care eram. Aici și jos? Jos nu este. One is diamond.
Noi cred că eram aici, nu. Am trecut de aia. Asta nu cred. Cred că nu m-am mai văzut. Ia stai. Linia a doua ne dusese la asta. Deci una, două, trei și trebuie să mai fie una. Cred că asta. Asta de ce nu funcționează? Eu cred că 5. Yes! The TNT room. Oh, da! A, tunul cu TNT îl știu. Dar noi n-avem foi acolo. Set this to repeater. Dacă credeți că știu, dă să fie așa. Dă să fie așa, dă să fie așa. Boy. To repeater. TNT water bucket n-avem. Și TNT. Deci unul aici și un sel. Haide. Da. Te rog. Sar. Boy. Doar unul era. Văd că m-au păcălit. Dar de ce m-a... Go stand with... Haide, dă să... Nu. Și mai și... TNT trebuie... Haide. Nici gând. Cred că trebuie unul aici și unul aici. Sper să nu facă bună. Cred că nu a făcut ăsta bine. Nu trebuie setat pe nimic. Bă, ăsta-i troll. Bă, e chiar troll. Uitați ce mi-a făcut. Nu trebuie setat pe nimic. Hai, bum. Acum serios. Și acum nu credeam, dar cred că am aflat cum trebuie să faci. Trebuie să dai un item. Trebuie să arunci un item. Să pui TNT. Uite așa. Și să-l arunci.
Nu, nu trebuie așa. Yay! Ultimul, the door is broken, can you fix? What the heck? Here stuff. Redstone. Seriously? Cred că o să las tot. Mai în afară de mâncare, nu o să las. Hai să iau asta. Deci. Hey! This is a dot. Nu se poate deschide. The torch. Nu trebuie să spargem. Aha, uite. Ce s-a întâmplat bine? Please. Am pus un redstone, se pare că era introdus acolo. Așa că ai trebuit. Și ce trebuie aici? Cred că un redstone. Cred că da, un redstone. Nu. Da, deci trebuie să the door is broken. Cum facem asta? Trebuie să că vin așa și uite. Și asta și doorul nu mai este broken. Scuzați. Aici trebuie un piston. Vedeți? Și am terminat. Sky e făcută. Press the right button, have to go. Cine e right button? Bă. To go, see. Care e, mă? Bă, uite. You found old diamond, you can make here a block from the and place it above the torch. Cum adică? Vă înțelegeți? Way out! Cum adică? Above the torch. Doar să spargem. Yes! Visul meu s-a îndeplinit. Mai dă una. S-a dus. Am avut. Numai blocuri am primit și fire resistance. Da! Regeneration. Băi! Sunt culmea ăștia. Păi ce Minecraft e asta, mă? Fără miile de prostii. Dar noi trebuia să mergem încolo. Stai. Am terminat sau ce? Nu, încolo trebuie. Mi-e cam foame. Cred că o să vin imediat. Ce mănânc niște rabbit-uri. Cooked rabbit, haide. Arată ca un chicken. Da, e bun.
sunt iepuri prăjiți. Așa. Your adventure starts here. Yes! Apple golden boots. Yeah. Oops. Îmi pare rău de lagul ăsta. What the? Oh my fucking... Uite, gold nugget. Your adventure starts... Yes, I did it. Champion. The gold nuggets. Yeah. Oh my fucking... Asta e simplu. Au, ce mi-a dat-o. Mushroom stew. Fucking Minecraft. Nu, de ce nu sari cu viteză? Te-am pus pe viteză. Așa, fucking you, Minecraft. Fucking you. O da, ce zice? Blob, jellyfish. Puta, ce-s jellyfish? Nu. Nu mă gândesc să mor acum. Uite, nu! Oh my fucking! Cum pot să sar acolo să iei ce... Bă, cred că ăsta-i... But we now golden nugget. Huh? There is a secret room. Oh, not reset button. Ce-i aia? Golden nugget. 3, 1, 2. Easy as to cleaver. Hai la ăsta. Vreau să merg acolo. Easy to nu știu ce. Uite, mi-a făcut o scară. Ce șmecher. Am terminat? Oh, suntem tari și mai avem ceva. Spire din mapa asta. Deci cam asta a fost și cu episodul acesta. Cred că l-am lungit mult. Da? Cam asta a fost și cu episodul acesta. Ce-aici? Create by Mad Krill. Nu știu. Yes, you. Da, cam asta a fost și cu acest episod. Nu. Da, cu acest episod. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Da, zic, pa!